O femeie chema mai mulți câini pentru a vedea care dintre ei este potrivit să devină câine ghid. Toți câinii au alergat entuziasmați spre ea, dar unul mic a rămas pe loc, ca și cum nu înțelegea ce se întâmplă. După câteva momente a venit încet și s-a așezat în fața ei, privind-o de parcă întreba: de ce m-ai chemat? Deși ceilalți câini erau rapizi și energici, tocmai acest câine calm și puțin lent a fost ales, pentru că, pentru a deveni câine ghid, sunt necesare răbdarea și liniștea. Câinele pe nume Q s-a despărțit de primul său stăpân și a ajuns la un centru de antrenament. Dar nu a început imediat antrenamentul. Mai întâi a fost trimis la o familie adoptivă, pentru a crește într-un mediu plin de iubire. Se crede că astfel câinii ghid învață să aibă mai multă încredere în oameni. Q a avut o copilărie fericită, avea propria curte, mâncare bună și dormea liniștit. Dar un an a trecut repede, iar legătura cu familia adoptivă devenise foarte puternică. Într-o dimineață de iarnă, după ce a nins, aceștia l-au dus pe un drum lung și i-au spus: când vor înflori florile aici, să te întorci. Apoi l-au trimis înapoi la centrul de antrenament. Despărțirea a fost emoționantă. A ajuns la centru, Q nu s-a adaptat ușor. Obișnuit cu mâncare bună, a refuzat hrana pentru câini și a împins bolul departe. În acea noapte nici nu a mâncat bine. A doua zi, de foame, a început să mănânce orice. Instructorul a observat comportamentul și a crezut că Q nu are autocontrol. În timp ce ceilalți câini ascultau comenzile, Q stătea nepăsător. Totuși, antrenorul nu a renunțat și l-a învățat cu răbdare. Observând semnul de pe burta lui, a spus că este un câine special. Cu timpul, Q a început să fie atent. După câteva zile părea doar un câine obișnuit. Dar într-o zi, când i s-a spus să stea pe loc, a rămas acolo ore întregi, fără să se miște, chiar dacă antrenorul uitase de el. Atunci s-a văzut adevărata lui calitate, autocontrolul. În antrenamentele de traseu a învățat rapid scările și cotiturile. Chiar și în situații dificile nu intra în panică, uneori chiar căsca de plictiseală. La examenul final, un zgomot puternic i-a speriat pe majoritatea câinilor, dar Q a rămas calm, ca și cum nimic nu s-ar fi întâmplat. Astfel, a fost ales primul ca și câine ghid. Într-o zi, un bărbat nevăzător a venit la centru. La început nu avea încredere într-un câine, dar antrenorul i-a explicat că drumul pe care îl face în 30 de minute, Q îl poate face în doar 10. Au pornit împreună. La început, bărbatul era speriat și nesigur. Pe parcurs a început să aibă încredere. Au întâmpinat dificultăți. Un zgomot de camion l-a speriat, iar uneori nu a ascultat de Q și chiar a căzut. Dar în final au ajuns la destinație, iar bărbatul a realizat cât de special și capabil este Q.